văzut eu cum pe păcat. Începem cu ăla de acolo. Nu uite că bani mă asta, bani. Păi n-ai acolo, să mor acolo. Du-te, bă, stai aceea, eu nu merg. Noi ne ducem să vedem altceva. Bă, mai sunt multe de văzut și n-avem timp. Eu nu merg. Nu mă să văd ce clădirea asta e făcută de acum. Bă, tu nu ești nebun să stau la coada aia, mă, ce ai? Să stau 2 ore. Aici stai 2 ore la coadă. Deci vrei să vin că nu. E bine, dar sunt multe de vizitat. Nu poți să vizitezi Roma într-o zi, bă, dacă vrei. Păi... Voi trebuie să vă mulțumiți cu el, dar dacă este că stați mai mult, veniți luni, că luni nu mai e coadă așa, nu mai e lume multă luni. Și veniți luni cu Dan, îi spuneți, bă, dar dă-ne mă luni sau ce 3 luni până la asta. Și veniți singuri, de la Goară, luați autobuzul 64 până la Căi, ce am făcut. Da, ne spune da și venim cu trenul dacă e. Dacă vreți să vedeți și mai multe. Eu vă duc la... Păcat, adică vin L-am văzut. Păi, da, eu nu. Noi ne comparăm cu tine. Nu o dată, de 10 de ori. Dar chestia care este, ce vreau să spun? Dacă vreți să vă arăt, dacă vreți să vă arăt, că n-am văzut toate cum... Și dacă e în săptămâna asta, mai veniți. Yo no le doy.